Bună seara, dragi telespectatori! Ca de obicei, în fiecare luni seară la ora 19 vă întâlniți cu o emisiune economică a postului de televiziune Europa Nova. În această seară discutăm despre un proiect important derulat de Camera de Comerț, Industrie și Agricultură Timiș. Este vorba despre un proiect care se referă la produsele modificate sau îmbunătățire prin ecodesign, da, mulțumesc, îmbunătățire prin ecodesign. E vorba de proiectul de anume PAI, inovarea produsului prin ecodesign, și avem în direct cu dumneavoastră doi specialiști în acest proiect. E vorba de doamna Aida Silaghi, expert ecodesign, președintele Centrului Național pentru Producție și Consum Durabile, și Andrei Curican, tot expert ecodesign din partea Denkstadt România. Bună seara, bine ați venit în emisiune. Îmi cer scuze pentru... sunt termeni noi și la noi în emisiune. Ecodesign nu e un termen destul de inovator. De altfel, spuneam cu asta să și începem să explicăm publicului ce înseamnă ecodesignul. Doamna Silaghi. Ecodesignul este un proces prin care un anumit produs este supus unei evaluări, în primul rând, evaluare care vizează înțelegerea afectării și impactului asupra mediului al acelui produs în întreg ciclul de viață al acestuia. Gândind la ciclul de viață al produsului, trebuie să avem în vedere că acesta presupune o fază de aprovizionare cu materii prime și materiale, presupune o fază de producție, presupune o fază de ambalare și distribuție și, nu în ultimul rând, presupune o fază de utilizare propriu-zisă, după care produsul devine un deșeu, ajunge să fie reciclat sau pur și simplu eliminat pe o groapă de gunoi. Ideea este în ce măsură putem, evaluând fiecare fază de viață al produsului respectiv, să aducem o îmbunătățire care să vizeze un consum redus de materiale, un consum redus de energie, o afectare mai mică asupra mediului și o mai mică producere a deșeurilor în fiecare fază a ciclului de viață al produsului. De altfel, citeam în materialele primite de la noastră că un producător este responsabil de produsul pe care îl fabrică de la naștere până la final. Ce înseamnă acest lucru? Pentru că sunt multe firme care produc bunuri de consum care nu știu exact că sunt atât de responsabili. Cu adevărat, firmele sunt în mare măsură mai puțin conștiente de impactul pe care produsul lor îl exercită asupra mediului și impactul pe care îl are în consumul de resurse, pe întregul ciclu de viață. Sigur, a fi responsabil pentru un produs de la naștere și până la moarte înseamnă a reflecta în primul rând la modul în care proiectezi, în modul în care gândești acel produs, ce fel de materii prime sunt înglobate, de unde le aduci, de unde le aprovizionezi, care este distanța, în ce fel reușești să ai o producție și niște procese cât mai eficiente, câtă energie consumi, cu ce preț produci acel produs, câte deșeuri ai în timpul fazei de producție, cum îl ambalezi și cum îl distribui mai departe către clienții săi. Aș vrea să spun că aceste produse se supun deja, unele dintre ele, unor cerințe legislative și aș vrea să mă refer la câteva exemple. Ecodesignul nu este chiar atât de nou pe cât ar părea în România. România este o țară a Uniunii Europene și este, bineînțeles, sub auspiciile unor directive europene. Ca exemplu, aș oferi unul foarte comun, acela care se referă, de exemplu, la echipamentele electrocasnice. Există o directivă foarte clară, care este complet transpusă în legislația românească, care vorbește despre necesitatea ca aceste echipamente să atingă o anumită clasă energetică. Da? Vorbim despre clase energetice de tip A, A++ și așa mai departe. Sigur, acesta este o cerință care se referă la ecodesign și se reflectă în modul în care aceste echipamente, pe durata de utilizare a lor, sunt capabile să fie mai eficiente din punct de vedere energetic și să permită un consum redus de energie. Asta este portița de intrare în România a acestui concept sau au existat și înainte?
Există și alte tipuri de cerințe, special când vorbim despre industria aparatelor electronice și electrotehnice sau când vorbim despre industria automotivă. Da? Există niște directive care impun anumite rigori, de exemplu în cazul echipamentelor electrice și electronice, anumite substanțe care sunt considerate periculoase sunt interzise încă din 2004, deci practic această directivă a însemnat o revoluție pentru industria respectivă, în sensul că ei au trebuit să găsească mijloace de a elimina acele substanțe, când ne referim la crom, cadmiu, mercur și plumb. Iar în ceea ce privește industria automotivă, cu siguranță aceștia trebuie să-și revizuiască modul de producere astfel încât o anumită proporție din materialele din deșeurile pe care ei le produc trebuie să se reîntoarcă în ciclul lor de producție, adică ei trebuie să se asigure că materialele rezultate din timpul producerii secundare sau deșeuri se reîntorc în ciclul de producție sub formă de materie primă sau materie auxiliară. Da, vorbind despre acest proiect, am văzut că în 31 iulie, de acum câteva zile, ați susținut un seminar la Camera de Comerț din Timiș, un seminar care s-a bucurat de succes, că au participat peste 40 de firme. Cum au primit mediul de afaceri aceste informații? Sigur, seminarul a avut ca scop explicarea conceptului de eco-inovare și în ce mod putem să folosim anumite tipuri de instrumente pentru a eco-inova. Eco-designul este unul dintre instrumentele pe care le utilizăm în eco-inovare. Cam aceasta a fost tema seminarului și joi am avut noroc. A fost bine primit, am avut o participare numeroasă, am reușit să ținem publicul interesat de subiectele pe care le-am prezentat și chiar unii dintre ei și-au exprimat dorința de a participa mai departe în proiect sau de a face parte mai departe participa în activitățile pe care noi le vom promova în viitor, sigur dezbătând aceleași tipuri de subiecte. Da, domnul Curican, sunteți tot expert ecodesign, reprezentați Denkstadt România. Ce înseamnă Denkstadt România și care este rolul noastră în cadrul acestui proiect? Denkstadt România este o firmă de consultanță în domeniul dezvoltării durabile. Noi am început sau ne-am înființat în 2007. Facem parte dintr-un grup internațional care se numește Denkstadt. Este un grup cu o tradiție, veche tradiție, care a pornit în Austria, în Viena, în urmă cu aproximativ 20 de ani. Da, deci facem parte din acest grup care are o serie de alte companii în centrul și sud-estul Europei, cum ar fi Ungaria, Bulgaria, Serbia, Cehia. Oferim servicii în acest domeniu larg al dezvoltării durabile. Ne ocupăm de lucruri precum sisteme de management de mediu, sisteme de management ale calității, dezvoltare durabilă în sensul de creare de strategii pentru diferite organizații private sau organizații publice. Responsabilitate socială corporatistă este un alt domeniu în care activăm și în care avem destul de multe proiecte în ultima perioadă. Strategii climatice în special pentru localități sau orașe. De asemenea, mai realizăm proiecte sau oferim servicii în zona de management al deșeurilor, atât în organizații, în companii, cât și la nivel regional. Da, a fost o carte de vizită foarte complexă Denkstadt. Care este rolul nostru în acest proiect? Pentru că s-ar putea CNU să ne emită o factură pentru această prezentare. Rolul meu, cât și al AIDE, este să sprijinim Camera de Comerț în implementarea proiectului. Noi suntem experți tehnici. Practic, noi lucrăm direct cu companiile în a aplica această metodologie de eco-design, în a pune în practică conceptele teoretice. Suntem cei care inițiem contactele cu companiile, le explicăm metodologia de lucru și lucrăm efectiv cu ei în cadrul workshop-urilor, în cadrul unor seminarii de instruire, lucrăm pas cu fiecare companie în parte în a pune în aplicare conceptul și în a obține anumite rezultate în cadrul acelor companii. Da, doamna Silaghi, vorbim despre acest proiect internațional, pentru că am văzut că se adresează țărilor din regiunea Dunării.
Steinbeis Europa. Centrum este lider de proiect din Stuttgart, în Germania, dar sunt și parteneri din Ungaria, Croația, Serbia, Bulgaria și, iată, din România prin CCI Timiș. Care sunt obiectivele acestui proiect? Cu siguranță, proiectul dorește să impacteze un număr foarte mare de firme. Se vorbește de un număr de 180 de firme care ar trebui să ia cunoștință cu acest concept și să fie cât de cât instruite în legătură cu ceea ce înseamnă ecodesign-ul. Din acest număr de 80 de alte firme trebuie să participe efectiv în sensul de a identifica împreună cu experții, împreună cu consultanții, anumite produse de ambalare care ar putea să fie îmbunătățite și de a face o evaluare a acestor produse pe întreg ansamblul ciclului de viață al produsului respectiv. Este o abordare trilaterală, în sensul că aici avem trei segmente care sunt implicate. Odată este producătorul de ambalaj, a doua este acea companie care utilizează efectiv ambalajul în ambalarea produsului său și în al treilea rând este vorba despre client, care poate să fie o a treia companie. Și atunci sigur că este o misiune destul de dificilă. Ceea ce am lucrat cu aceste companii până în acest moment este faptul că am identificat anumite produse care au oportunitate de îmbunătățire și în al doilea rând am încercat să strângem anumite informații legate de consumuri de tipuri de materiale înglobate în produsul respectiv, consumuri de energie în timpul producției, distanțele la care au fost aprovizionate sau sunt distribuite. Cu ajutorul unui software care a fost pus la dispoziție de către Proiești, care se cheamă EcoDesign Plus, putem să modelăm și să calculăm amprenta de carbon a produsului pentru fiecare etapă din ciclul de viață al produsului respectiv și să vedem unde este cea mai mare afectare. Cu cât este mai mare amprenta de dioxid de carbon într-o anumită etapă a vieții, cu atât mai bine vom ști că în acea etapă va trebui să ne concentrăm eforturile pentru a găsi soluții de îmbunătățire. Da, domnul Curican, care sunt firmele țintă sau firmele care s-ar putea califica în cadrul acestui proiect? În general sunt companii mici și mijlocii. Da? De obicei cam asta este ținta proiectelor europene. Însă sunt acele companii care utilizează într-o anumită măsură sau într-o mai mare măsură produse de ambalare sau care au un proces de ambalare intensiv, să zic așa. Da? Sunt acele companii care ambalează produse pentru piața bunurilor de larg consum sau care livrează produse către alte companii, dar într-o formă ambalată destul de complexă, să spunem așa. Ne adresăm companiilor care într-adevăr au un potențial de îmbunătățire. Există un ambalaj relativ complex sau complicat pe care îl putem îmbunătăți. Da? Deci orice firmă care ambalează destul de intens, să zicem așa, un produs, se poate califica și poate participa în cadrul proiectului. Da, am văzut în cadrul proiectului că rolul Comisiei Europene, cea care finanțează acest proiect, este să creeze punți de legătură între producători și creatorii de produse. Ce înseamnă acest lucru, doamna Silaghi? Exact, subiectul la care mă refeream anterior, abordarea proiectului este trilaterală și aceste punți de fapt înseamnă o cooperare pe lanțul de furnizare a acestor tipuri de produse, da? Pentru că aici există în primul rând producătorul de ambalaj și cu siguranță producătorii de ambalaj sunt alte firme care se află în grupul nostru țintă și în grupul de țintă al proiectului. În al doilea rând sunt aceste firme care folosesc ambalajele astfel încât să le aplice pe produsul lor și în al treilea rând sunt clienții acestora. Deci, ecoinovarea și ecodesignul unui astfel de produs este posibilă numai stabilind o anumită cooperare între aceste companii. Pentru că în momentul în care apare o împotrivire la clientul final, lucrurile sunt imposibil de realizat. Pot să dau și un exemplu, n-am să spun neapărat nume. La o anumită companie care produce carne a apărut o anumită cerință de ambalare din partea retailerului, a magazinului care desface acel produs. În momentul în care am venit cu propuneri, aceștia au spus e imposibil să schimbăm acel produs pentru că
un astfel de tip de caserolă se potrivește mai bine pe raftul retailerului respectiv și arată mai bine, indiferent că acea caserolă era poate prea voluminoasă, poate pe jumătate nu mai umplută și era inutilă până la urmă. Probabil că ocupa și prea mult spațiu pe raft, dar așa se potrivea acea dimensiune și din perspectiva aspectului așa era considerată optimă. Da, am văzut că din evaluările dumneavoastră, firmele care implementează acest concept de eco-design au o rată medie de creștere de 12% într-o perioadă în care concurența stagnează. Cât de reale sunt aceste cifre? Sau cât de mult trebuie să lucreze cei care intră în acest program pentru a obține aceste cifre? Sigur că probabil sunt evaluări, evident, și evaluările sigure. Cifrele pe care le-ați dat se referă la anumite exemple punctuale. Aș vrea să reflect faptul că orice inițiativă în domeniul ecodesign-ului, al ecoinovării, până la urmă are niște beneficii foarte clare, fiindcă ăsta este și scopul acestor concepte și adoptărilor, a promovărilor, acela de a permite o înglobare mai redusă, un consum mai redus de materiale, de energie și cu siguranță aceasta aduce beneficii financiare companiilor, în primul rând. Pe lângă aceasta, cu siguranță companiile vor putea identifica noi piețe pentru produsele lor îmbunătățite sau ar putea avea un avantaj față de un anumit competitor sau chiar să joace rolul unor lideri de piață în domeniul lor. Sigur, apelând la ecodesign, la ecoinovare. Da, spuneați că în România nu este chiar o noutate cu designul, dar în Europa de când a apărut și cât de repede a fost implementat în țările dezvoltate? Domnul Curican. Da, în România toate aceste subiecte care au legătură cu dezvoltarea durabilă, putem să spunem că sunt și cu subiecte, protecția mediului chiar. Protecția mediului, putem să spunem că sunt subiecte noi. Începând cu anii 1990 sau după anii 90, Europa a început să-și dezvolte anumite strategii și să meargă în această direcție. Nici în Europa de Vest nu sunt încă, sau nu putem vorbi încă despre o generalizare sau o aplicare generalizată a acestor concepte, însă ei sunt mult mai avansați. Există deja companii care au înțeles metoda, au înțeles beneficiile și o aplică de, hai să zicem, cel puțin 10 ani de zile. Deci, chiar și, ca să vă dau un exemplu, chiar și strategia europeană recent lansată vorbește despre ecoinovare și în acest cadru implicit și despre ecodesign, dar este o strategie relativ nouă. 2 ani, nu cred că strategia europeană 2020 a fost lansată în urmă cu aproximativ 2 ani, dacă nu mă înșel. Da. Dacă implementarea acestui concept presupune investiții, cât de mult vor fi firmele interesate să-l implementeze într-o perioadă de criză, cum încă cred că n-am depășit-o? Eu sper că am depășit criza, fiindcă dacă vorbim mereu despre criză, vom găsi că acesta este un impediment de a merge în direcția unor investiții noi, mai ales că atunci când vorbim despre ecoinovare. Sigur că firmele preferă să aplice măsuri care nu presupun niciun fel de investiții. Ei doresc să apuce acele fructe care pot să fie culese ușor, da? Cum le numim noi low hanging fruits. Există și astfel de posibilități. Sigur că în anumite situații este necesară și o anumită investiție. Întotdeauna când sunt propuse astfel de măsuri în cadrul proiectelor noastre, aceste tipuri de măsuri sunt evaluate din punct de vedere al fezabilității tehnice și economice, deci compania va avea cu siguranță o imagine foarte clară referitoare la suma pe care trebuie să o investească, la avantajele pe care le obține și care este timpul în care îi se va reîntoarce acea investiție. Sigur că în anumite situații este o gândire pe termen lung care contribuie la o creștere a sustenabilității companiei în final. Da? Pentru că dacă ei înțeleg că acea investiție este necesară și au suficiente argumente ca să o facă, vor merge în acea direcție. Da, am văzut că în Timiș partenerii Camera de Comerț au
avut o activitate de informare foarte intensă. Au trimis materiale de informare la peste 400 de firme și 86 de firme au fost auditate în ceea ce privește amprenta de carbon cu software specific, ceea ce spuneați dumneavoastră mai devreme. În acest context poate ar fi interesat de spus celor care ne privesc cum ar putea sau ce procedură ar trebui să urmeze ca să intre în acest program? Doar o vizită la Camera de Comerț, o cerere, ca să discutăm foarte punctual. În primul rând, cred că ei găsesc foarte ușor pe internet site-ul proiectului, care ar trebui să fie www.danubebuy.eu. Da? În al doilea rând, cei mai mulți deja ne cunosc pentru că am fost probabil la al 3-lea seminar pe care l-am ținut la Camera de Comerț, deci firma Denkstadt este destul de cunoscută și în orice caz, nu în ultimul rând, ar trebui să apeleze la Camera de Comerț. Managerul de proiect este doamna Diana Fiții. Sigur, sunați acolo și apelați la serviciile noastre, sunt gratuite și dorim cu adevărat să sprijinim firmele în această direcție. Da, spuneați că sunteți destul de cunoscuți la Camera de Comerț. Poate ar fi bine să ne spuneți și ce reprezintă acest Centru Național pentru Producție și Consum Durabile. Este My Baby. O denumire destul de pompoasă. Este o denumire pompoasă. Să nu sperie mediul de afaceri că... În primul rând, acesta este un ONG. ONG-ul a fost fondat ca un spin-off al unui proiect pe care l-am desfășurat în România în 2009-2010 împreună cu Organizația Națiunilor Unite pentru Dezvoltare Industrială. Proiectul respectiv viza creșterea sustenabilității întreprinderilor din România și a promovat specific o anumită metodă în acest sens, care se numește eficiența resurselor și producție curată. Centrul, cum am spus, este un ONG care are ca obiectiv foarte clar promovarea eco-inovării în rândul companiilor din România, utilizând diverse tipuri de instrumente pe care le promovează și organizațiile Națiunilor Unite. Beneficiem de foarte mult knowledge și suport din partea acestor organizații, de instruiri, de participări în workshop-uri internaționale unde sunt discutate aceste tipuri de subiecte și sigur că încercăm ca prin programele pe care le realizăm și prin munca pe care o facem împreună cu companiile să aplicăm și în România aceste tipuri de concepte. Da. Ce proiecte ați desfășurat înainte în cadrul acestui centru? Deci, în primul rând, după cum mă refeream, proiectul desfășurat împreună cu UNIDO, care a vizat creșterea sustenabilității companiilor și implementarea clară a acestor metode de eficientizare a consumului de resurse, o producție mai curată pentru sectorul turistic, ceea ce înseamnă orice companie care deservește hotelăria, restaurantele, inclusiv hoteluri și restaurante. A fost un proiect de mare succes care s-a desfășurat în principal în București și pe Valea Prahovei. Tot atunci am instruit un număr de experți în eficiența consumului de resurse și producție curată și în responsabilitate socială corporatistă. Deci au fost două teme vizate. De atunci am mai realizat și alte proiecte, sigur în cooperare cu Denkstadt, foarte multe dintre ele, dar și proiecte individuale. Unul dintre ele este în acest moment un proiect de educație care vizează construirea unei platforme de învățare pentru industria reciclatoare de echipamente electrice și electronice. Este un proiect finanțat prin programul de învățare pe tot parcursul vieții, iar un alt proiect care tocmai a debutat se cheamă MedGreen și este finanțat din fondurile pentru competitivitate și ecoinovare în România, fonduri structurale, și care vizează în primul rând o evaluare a tipurilor de deșeuri generate de diferitele companii din regiunea noastră și cum ar fi posibil ca aceste deșeuri să fie schimbate între companii și ele să devină practic o sursă de materii prime sau materii auxiliare și să fie valorificate în acest sens. Da. Domnul Curican, cât de prezente sunt firmele din Timiș sau din regiunea Dunării în cadrul acestor proiecte și să ne spuneți dacă e nevoie de o muncă de lămurire cu mediul de afaceri ca să abordeze aceste strategii de
protecția mediului. Am să fiu foarte sincer cu Evident. Întâmpinăm o rezistență din partea, în general, a companiilor, nu numai a firmelor din zona de vest sau din Timișoara. Întâmpinăm o rezistență la a asculta sau a înțelege aceste concepte. Firmele încă nu sunt foarte deschise, nu înțeleg încă sau nu au toate informațiile necesare pentru a înțelege beneficiile pe care astfel de abordări le pot aduce. Nu ne este foarte ușor să stăm de vorbă sau să ajungem să avem întâlniri cu aceste companii, însă să știți că în ultimii, hai să zicem, 2 ani, nu mai mult, noi activăm de o serie de ani, dar în ultimii 2 ani sesizăm o oarecare îmbunătățire și o oarecare deschidere a companiilor față de tot ceea ce este eco. Și oamenii încep să înțeleagă, poate datorită exemplelor care sunt din ce în ce mai multe și care vin din exterior sau marile companii care vin din exterior și impun poate sau dau anumite exemple, atunci și firmele românești încep să înțeleagă beneficiile sau pur și simplu urmează un trend pe care aceste mari companii îl inițiază. Da, doamna Silaghi, o întrebare mai delicată. Dacă nu e greu să implementați aceste concepte în condițiile în care sunt și firme, companii, concerne mari din străinătate care funcționează în Timișoara și care funcționează sub suspiciuni că nu ar proteja cum trebuie mediul înconjurător? Nu este greu, este foarte greu. Nu aș vrea să fac nici referire la telespectatorii știu la ce mă refer, e o companie din zona Pădurii Varis. Nu am avut niciun fel de contacte sau colaborări cu acea companie la care mă gândesc că vă referiți, sigur nu ăsta este subiectul. Sigur. Aș vrea să subliniez și poate să completez ceea ce a spus colegul meu anterior și anume faptul că poate că a venit timpul să facem un pas înainte față de referința strictă la care suntem în acest moment la conformarea legală. Da? Cunoaștem cu toții că există o anumită legislație de mediu care este suficient de aspră și pe care companiile fac eforturi să o aplice. Aș spune că din experiențele noastre mai toate companiile au un grad de conformare suficient de ridicat cu legislația de mediu și să străduiesc în acest sens, ceea ce este foarte bine, dar cred că ecoinovarea aduce o valoare adăugată și încearcă să arate companiilor că există metode pe care le pot aborda, care le ajută în dezvoltarea lor sustenabilă și le pot ajuta să obțină beneficii materiale de-a dreptul. Acesta este modul în care se vinde ecoinovarea. Deci este dificil să vii mereu în fața companiilor și să le vorbești despre protecția mediului, ceea ce pentru ei în acest moment înseamnă un cost. Aceasta este percepția generală. Percepția generală este că este un cost, este o apăsare și o presiune care vine din partea autorităților de mediu. Nu este modelul nostru în care încercăm să lucrăm cu companiile și nu este modul nostru în care încercăm să prezentăm subiectele noastre. Aș vrea să dau un exemplu și să mă refer la un eveniment marcant care a avut loc în Timișoara chiar în această primăvară. Este vorba despre Business Days, când mă aflam la o masă rotundă în care se discutau metodele de, creștere a sustenabilității, a eficienței companiilor mici și mijlocii din România. Eu am fost în partea auditorului, a publicului, ca să spun așa, nu am avut voie decât să trimit o întrebare pe un bilețel, iar la masa rotundă, care era pe jumătate rotundă numai, se aflau, să spun așa, oameni de afaceri din România extraordinar de faimoși. Și n-am putut să nu folosesc oportunitatea, am pus o întrebare trimițând un bilețel mediatoare și am întrebat în ce măsură considerați că ecoinovarea este o posibilitate, o oportunitate pentru firmele mici și mijlocii din România. Faza la care mi s-a răspuns din public: ce e aia? Exact. Deci exact asta a fost întrebarea și sigur în definiția ecoinovării pe care imediat le-am dat-o a fost inclus și cuvântul reducerea impactului, reducerea poluării, când domnii businessmen au fost foarte iritați în momentul în care au auzit acest cuvânt, pentru că au considerat că ei operează în conformitate cu ceea ce spune legea, au suficientă presiune din partea autorităților și nu e nevoie să facă nimic în plus. Aș vrea să spun că există o reacție a companiilor și
care se datorează în primul rând acestui tip de presiune și acestei percepții negative, că protecția mediului înseamnă numai cost și înseamnă numai presiune, dar de fapt poate să însemne foarte bine și beneficii pentru companii. Și atunci asta este ceea ce este greu deocamdată de înțeles și de explicat companiilor. În măsura în care reușești să stai de vorbă cu ei și reușești să te asculte mai mult de 15 minute, să spunem că ai o șansă să îi convingi. Cu siguranță trebuie să aibă un anumit tip de deschidere. Pe de altă parte, vreau să spun că în cadrul acestui seminar am împărțit un chestionar în care am chestionat companiile prezente prin anumite întrebări în legătură cu gradul în care sunt pregătite pentru eco-inovare. Dintre companiile prezente au fost și unele făcând parte din corporații, companii multinaționale. Rezultatul evaluărilor a fost unul foarte bun. Din 10 puncte au considerat că li se cuvin 9. Cu siguranță că și această percepție poate este puțin prea optimistă, în sensul că a considera că ești pregătit aproape 100% pentru eco-inovare este un lucru pozitiv, dar poate puțin realist, da? Ei cu adevărat fac eforturi să se conformeze cu legislația, fac eforturi prin faptul că au implementate sisteme de management de mediu, urmăresc oarecare performanță de mediu. Cu siguranță încă mai este mult de lucru de a îmbunătăți diverse aspecte și a atinge, să spun așa, un model de afacere mai sustenabil. Da, eu aș completa că protecția mediului nu aduce beneficii doar companiilor, ci mai ales populației. Dacă tot aduc în discuție cazul de la Pădurea Verde, acolo e vorba de un cartier cu câteva zeci de mii de persoane. Domnul Curican, în ce măsură sunteți parteneri de discuții cu instituțiile care aplică legile de mediu, să spunem Comisariatul Județean pentru Protecția Mediului? Într-o mică măsură. Asta e foarte rău. Sau nu există niciun fel de cooperare. Da, asta este chiar foarte rău. Din păcate, încă ne lovim de o mentalitate care nu este pregătită și de oameni care încă nu sunt pregătiți să învețe sau să accepte că există noi modalități de a face protecția mediului, în afară de acele inspecții, să zicem, și un control la end of pipe al poluării, prin filtre sau prin știu ce alte tehnologii. Deci, din păcate, încă avem de a face cu această mentalitate și atunci ne este un pic greu să dialogăm sau să colaborăm cu aceste instituții. Însă, există și excepții și am găsit oameni deschiși și în zona de vest, dar și în București, chiar în cadrul Ministerului Mediului, am găsit oameni deschiși cu care am putut să colaborăm sau cu care am putut să inițiem o colaborare în aceste direcții sau în aceste noi direcții pe care noi le promovăm. Da, în principiu aceste centre sau fundații care se ocupă de implementarea strategiilor europene în domeniul protecției mediului n-ar trebui să fie chiar parteneri al Guvernului, a Ministerului Mediului în cazul elaborării unor acte normative. Cu siguranță, acesta este modelul majoritatea acelor țări în care au fost implementate proiecte sub egida UNIDO, așa cum a fost și în România. Aș vrea să spun că există un număr de 52 astfel de centre naționale pentru producție curată, se denumesc ele în 52 de țări aflate în curs de dezvoltare sau în tranziție. Și în majoritatea acestor țări, aceste centre au fost setate de la nivel guvernamental. Din păcate, în România, momentul implementării proiectului a fost unul în care România era deja țara Uniunii Europene, deci neeligibilă de altfel pentru proiecte finanțate de la Organizațiile Națiunilor Unite. Acesta a fost și motivul pentru care nu s-a mers neapărat la o modalitate foarte formală de susținere a, cooperării centrului nostru cu un minister de resort sau cu o instituție publică de resort. Noi am fondat acest centru Centrul a fost, de fapt, fondat de câteva companii și chiar persoane individuale. Asta nu înseamnă că nu căutăm să colaborăm sau să reformulăm această organizație cu participarea și având în cadrul ei un membru marcant din cadrul instituțiilor publice. Aș vrea să spun că încă suntem în căutări, poate că nu am găsit organizația potrivită,
Avem numeroase discuții și întâlniri cu reprezentanți de la Ministerul Mediului în care discutăm aceste subiecte, însă suntem încă în faza de căutare. Deci ne-am dorit o instituție și o organizație care să ne susțină și nu care să ne blocheze acțiunile. Da? Cu siguranță avem nevoie de flexibilitate pentru că noi suntem cei care creăm proiecte. Le creăm pentru că le scriem, pentru că înțelegem oportunitățile, pentru că avem parteneri la nivel internațional cu care putem să le realizăm și cu siguranță beneficiem prin eforturile noastre de cunoștințe și de susținere din partea Organizației Națiunilor Unite. E un moment destul de dificil, cu siguranță am preferat să avem un susținător public devotat, încă nu l-am găsit. Da, în prezentarea emisiunii am fost la un pas să spun că produsele trebuie modificate sau se susține modificarea lor pentru a se implementa eco-design-ul. De fapt, spuneați că trebuie doar îmbunătățite calitățile, nu? Nu neapărat. Poate să fie vorba, în primul rând, de o evaluare a materialelor, componente ale acelui produs și de faptul că acele materiale ar putea să fie înlocuite cu unele care să aibă, să spun, o amprentă redusă de carbon. Dacă te gândești la un ambalaj clasic, acesta ar putea să înglobeze mai multe tipuri de materiale. Aș vrea să spun și să remarc că, de exemplu, cartonul este un tip de material mult mai bine acceptat și mult mai prietenos cu mediul, ca să spun așa, decât un plastic. Și acesta ar fi un aspect, de exemplu, un anumit tip de cerneală utilizat pentru imprimarea etichetei ar putea să fie bazat pe niște substanțe periculoase sau mai puțin periculoase, mai ecologice. A doua perspectivă este aceea a modului în care este produs ambalajul respectiv, în ce condiții este el produs, câtă energie se consumă, cu ce preț, câte deșeuri rezultă și ce s-ar putea îmbunătăți la nivelul producției. A treia măsură ar fi modul în care este utilizat. Dacă cu adevărat este nevoie de atât de mult ambalaj sau nu ar putea să ia o formă mai convenabilă astfel încât produsul să fie protejat suficient, dar să nu existe o supraambalare, există atunci modalități de a regândi cu adevărat acel produs sau de a-i aduce mici modificări și, nu în ultimul rând, ce se întâmplă cu acel ambalaj când ajunge să fie un deșeu. Gândiți-vă numai că vorbim despre produse de larg consum, ambalajele practic sunt de unică folosință. Numai privind la acele deșeuri pe care le producem în gospodăria proprie, putem să, dacă realizăm acea separare duală a deșeurilor în sensul de a avea fracția umedă și fracția uscată, observăm că acel container, acel recipient cu fracție uscată conține în principal ambalaje, da? Într-un volum foarte mare, mult mai mult decât fracția umedă, care sunt deșeurile biodegradabile. Deci, iată, ambalajul este foarte frecvent aplicat, este un tip de produs care are o viață foarte scurtă, dar înglobează suficient de multe resurse și ajunge să creeze suficient de multe probleme atunci când devine un deșeu. Gândiți-vă numai la pungile de plastic sau gândiți-vă la sticlele PET, nu? Care îmbuteliază tot felul de băuturi, bere, apă și așa mai departe. Și chiar au inundat domeniul comercial. De altfel am observat că sectoarele țintă sunt electronică, industria alimentară, produse cosmetice și de igienă, sector turistic, industria textilă și a modei, industria construcțiilor, produsele de ambalaje. Deci un foarte mare sector din economie. De altfel, în materialele pe care mi le-ați trimis, am văzut conceptul de Clubul Verde al Antreprenorilor. Ce reprezintă acest club și cine poate să devină membru? Da, este noua noastră inițiativă, este cea mai nouă inițiativă a Centrului Național pentru Producție și Consum Durabile, prin care încercăm să atragem companiile în cadrul unui grup, astfel încât să putem să lucrăm împreună cu acest grup, să putem să le oferim posibilitatea de a fi membri în proiectele și inițiativele pe care noi le desfășurăm și astfel încât să beneficieze de
cunoștințele noastre, de metodele pe care le utilizăm, de cele mai noi informații în domeniul ecodesign sau în domeniul ecoinovării. Încercăm să creăm practic o comunitate de companii care cred în acest principiu. Ei vor beneficia de tot sprijinul nostru, de instruiri, de workshop-uri, de metodele pe care noi le dezvoltăm, și lucrând într-o formă organizată cu aceste companii. Noi, pe de o parte, ne atingem, hai să zicem, dezideratul de a promova conceptele, iar ei, pe de cealaltă parte, își identifică oportunități de îmbunătățire. De asemenea, au ocazia să cunoască alte companii, au ocazia să schimbe experiențe în cadrul acestui grup, au ocazia să învețe de la alții și din bunele practici pe care alte companii deja le-au implementat. Da, doamna Silaghi, la nivelul mai ales a mediului studențesc funcționează tot felul de cluburi, ecocluburi studențești care se ocupă de la nivel oarecum primar de protecția mediului. În ce măsură colaborați cu aceste cluburi sau aceste cluburi au aflat de existența unui centru național sau a unor fundații profilate strict pe acest domeniu? Aș vrea să spun că în urmă cu vreo 4-5 ani am avut o inițiativă pe care am promovat-o la momentul respectiv, sigur centrul nu exista în acea vreme, și care se chema Green Drinks. Inițiativa este una internațională și presupune o întâlnire a iubitorilor mediului la un pahar verde, da, deci Green Drinks, în care, sigur, participanții să schimbe diferite idei și să încerce să coopereze împreună. Am încercat să întrunesc diferite părți interesate în cadrul acestor întâlniri, care sunt absolut informale. Ele se desfășoară într-un bar, într-un local, pe o terasă, indiferent unde, într-un mediu absolut informal și la un mod cât se poate de relaxat, în care am invitat și anumite ONG-uri și aceste ecocluburi despre care vorbeați și care sunt fondate special de studenți. Ei au fost cam singurii care au reacționat la o astfel de invitație. Nu am reușit să atrag acolo, eu știu, experți de mediu sau alte persoane care se ocupă decât într-o mult mai mică măsură, responsabili de mediu din companie, manageri de mediu, foarte puțin, dar am reușit mult să interacționez cu acești tineri care sunt foarte entuziaști. Noi suntem oricând deschiși să promovăm conceptele noastre în rândul lor, sunt invitați la workshop-urile noastre, la seminarele noastre, suntem absolut fericiți să le transmitem acest gen de cunoștințe și dacă este posibil să cooperăm. Vom avea, sper, în continuare proiecte în care ei pot să primească un rol de voluntariat, pot să vină și să învețe alături de noi sau chiar au posibilitatea de a face o practică, un internship în compania noastră sau în ONG-ul nostru. Deci, cine este interesat și cine dorește să-și îmbunătățească cunoștințele în acest domeniu este absolut binevenit să coopereze cu noi. Da, aveți o pagină pe internet sau cum pot lua legătura cu centrul? Da, este pagina organizației noastre este www.cnpcd.ro, da? Și este o pagină foarte bogată, chiar nou creată, unde vor găsi foarte, foarte multe informații despre activitățile noastre, despre evenimentele în care am participat și despre conceptele pe care le promovăm, inclusiv despre noua inițiativă cu Clubul Verde al Antreprenorilor. Da, am văzut în niște grafice elaborate de Eurostat și aflate în materialele dumneavoastră că intensitatea energetică a economiilor Europei e destul de diferită față de cea a României, a Bulgariei sau a Estoniei și că productivitatea resurselor doar Bulgaria stă mai prost decât România. Și mă întrebam dacă nu cumva prin activitatea unor asemenea fundații sau centre care dumneavoastră obligația protejării mediului ar trebui să fie inclusă în legislația specifică. Această obligație este deja inclusă, sigur, legislația este suficient de apăsătoare și de restrictivă, cu siguranță. Cred că activitatea noastră, sigur, dacă ea se împlinește și este suficient de intensă, a reușit cumva să influențeze anumite politici publice sau un anumit tip de legislație. Aș vrea să spun că centrul va fi în curând membru al Coaliției de Mediu, unde probabil că cunoașteți, este o coaliție a ONG-urilor care se ocupă de acest subiect din România și care au o oarecare influență asupra guvernanților.
Ideea este că nu se poate atinge o economie verde, o producție și consum durabil sau eco-inovare decât dacă există un cadru politic favorabil. Cu siguranță că există un set de instrumente, când vorbim de instrumente economice, financiare, administrative, care pot ajuta la promovarea și adoptarea unor astfel de concepte. În măsura în care companiile beneficiază de anumite reduceri de taxe, de anumite, posibilități de a jongla în mediul acesta fiscal sau chiar de anumite subvenții, da? Cu siguranță că ele vor fi mult mai motivate să meargă în această direcție. Aș vrea să dau numai exemplul acestei piețe a energiei regenerabile, care a explodat efectiv în ultimii ani și care explozie s-a datorat de fapt faptului că această energie verde a fost subvenționată de către stat. Da, la nivel foarte consistent. Da. Exact. Deci absolut obligatoriu este crearea unui cadru politic favorabil pentru eco-inovare și acesta este un concept despre care se vorbește la nivel internațional. Mai toate țările care sunt performante în acest domeniu au adoptat deja o politică pentru producție și consum durabil și au anumite instrumente care să penetreze în economie astfel încât să favorizeze această trecere. Da, noastră în calitate de consultanți în cadrul implementării acestui concept de eco-design, eco-inovare, ce instrumente de măsurare a performanțelor aveți? Sau cum măsurați modul în care mediul economic e penetrabil la asemenea concepte? Metodele sau metodologiile cu care lucrăm întotdeauna încep cu evaluarea situației de fapt a companiei. Începem cu o evaluare a, noi o numim, eficienței în producție. Ne interesează cât la sută din materialele utilizate și energiile utilizate se transformă într-un produs vandabil și cât la sută de fapt ajung deșeuri sau sunt pierderi. Asta este de cele mai multe ori începutul procesului prin care noi implementăm aceste concepte. În urma proiectului, aplicând metode, aplicând concepte, generând noi idei și implementând oportunitățile sau îmbunătățirile pe care le-am identificat, urmărim sau monitorizăm acei indicatori de performanță care ne spun sau care ne dau o imagine asupra acestor reduceri a pierderilor. Da? Deci, practic, începem cu o evaluare a stadiului în care se află compania și terminăm cu o reevaluare a acestui stadiu, bineînțeles monitorizând anumiți indicatori cheie de performanță, astfel încât putem să ne dăm seama după un ciclu de îmbunătățire care sunt performanțele obținute. De cele mai multe ori ele se regăsesc în reducerea de consumuri energetice, în reducerea de consumuri de materiale, materii prime sau materiale auxiliare, sau în reducerea cantităților de deșeuri generate sau chiar în reducerea pierderilor, fie că vorbim de pierderi de căldură, fie că vorbim de pierderi de energie sau chiar de materiale. Da. Acum, în finalul emisiunii, doamna Silaghi, putem vorbi și despre un concept de eco-inovare și la nivelul populației, pentru că am tot vorbim de mediul economic. Putem spune că și fiecare locuitor al Timișoarei sau fiecare persoană poate să aibă în minte un concept de eco-inovare, de eco-design? Cu siguranță ați auzit deja când am pomenit producție și consum durabile, este și titlul organizației noastre. Aș vrea să spun că aici există două fațete. Pe de o parte este producția și modul în care producem, modul în care gândim un anumit produs și pe de altă parte este consumul, da? Și consumul trebuie să fie unul durabil, unul sustenabil, astfel încât producția și consumul durabile să poată să existe. Cu siguranță că educația consumatorului este absolut esențială și gândindu-ne la acest concept, de fapt, ar trebui să consumăm în așa fel încât să ne satisfacem nevoile de bază, asigurând o bună calitate a vieții, dar având un impact și un efect cât mai redus asupra resurselor naturale și, bineînțeles, producând cât mai puțină poluare. Deci aceasta ar trebui să fie ideea fiecăruia dintre noi.
Sigur, unul dintre exemplele care îmi vine în minte foarte simplu și este deosebit de elocvent și cred că toată lumea se confruntă cu acest subiect este modul în care ne transportăm. Nu? Într-un oraș suficient de aglomerat și de asaltat de cele 100 de șantiere, încă alegem modalitatea de transport într-o mașină individuală. Dacă vă uitați dimineața, la ora 9, cam fiecare cu mașinuța lui se deplasează înspre centrul orașului, eventual unde nu mai există decât săpături și străzi blocate. Cu siguranță fiecare vrea să fie la 1 metru, dacă se poate, de ușa de intrare a locașului său și găsim cu siguranță acest trafic foarte, foarte intens, da? În detrimentul utilizării transportului public în comun, care cu siguranță ar trebui să fie unul mai atractiv, mai eficient, astfel încât să ne facă să renunțăm la modul individual de a ne transporta. Sigur, acest tip de exemplu poate să fie extins la produsele pe care le cumpărăm, dacă cu adevărat avem nevoie de toate acele produse, dacă ar trebui să cumpărăm poate în vrac anumite tipuri de alimente decât să cumpărăm pachetele mici, dacă avem nevoie să schimbăm telefonul la fiecare jumătate de an sau dacă avem... Sau să lăsăm la picnic peturile... Asta nici nu mai vorbesc, asta este ceva elementar. Eu mergeam deja la un nivel mai înalt să discut despre alegerile pe care le facem ca și consumatori. Aș vrea să spun că există un mod de a ne orienta în această piață și un mod de a alege anumite tipuri de produse și acele produse care sunt ecoetichetate, aș vrea să spun că ele au în spate un proces din acesta de îmbunătățire, de ecodesign, deci e vorba de a alege produse eco-etichetate și cu siguranță ceea ce se întâmplă cu deșeurile, selectarea și reciclarea acestora este absolut necesară. Da, aici ajungem deja la atribuțiile unor companii specializate și aflate în serviciu public, care timp sau alte instituții. Eu vă mulțumesc pentru prezența la emisiune și sunt convins că putem să ne mai vedem la acest tip de emisiuni. Protecția mediului în fază incipientă în România, iar termenul de ecodesign, ecoinovare, cum spuneați mai devreme, nici măcar la casele mai mari nu se cunoaște foarte bine. E nevoie de o muncă de promovare mai intensă. Dragi telespectatori, vă mulțumesc pentru atenția cu care ne-ați urmărit. A fost o emisiune, cred că, interesantă despre modul în care trebuie să protejăm mediul. Poate va avea ecouri și prin câteva birouri de la Protecția Mediului. Vă mulțumesc din nou pentru atenția cu care ne-ați urmărit. Mulțumesc invitațiilor pentru prezență și până lunea viitoare la ora 19 vă doresc o perioadă plină de profit. O seară liniștită!